Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Când a plecat Sila împreună cu Halil și-a dat mina cu el. Iar multe persoane l-am apreciat pentru gestul său. Așadar degeaba il învinovat este pe Halil că nu a iubit-o pe Sila și a tradat-o prin neplecarea lui. Pai nu avea cum să plece că avea contractul semnat și îl dădea în judecata și dacă el sancționa cu 5 ani să nu mai profeseze actorie, ce facea locului Sila trebuia liber. Mai este o variantă dacă Sila stata și la ultima filmare se termina sezonul 2 și nu am fi mai știut nimic ca la jurământul cu Reham. Sper să fie știrea adevărată că Sila și cu Halil vor juca împreună într-un serial istoric. El poate fi foarte bun, dar pentru a o elimina pe Sila pentru a-l aduce pe Nanuca pentru că o voia pentru el, a câștigat Nanuca, dar a distrus complet sezonul 3 și a înstrăinat toată audiența că doar Sila le-a dat adevărata strălucire și nu au putut face un scenariu de genul a fost răpit, dar ne-au dat o piatră funerară de parcă ar fi fost ucis pentru a face improvizații doar pentru ca Nanuchi să atragă atenția telespectatorii. O înțeleg foarte bine, de aceea nu a primit like. Sezonul 3. Nu cred ce spui, el este grozav și dacă se desparte de Sila nu înseamnă că e un narcisist, păcat că scriu așa ceva. Da, narcisist, arogant, escroc, gangster, hoț, imoral, dependent de droguri, bețiv, acesta este Yaman. Halil Ibrahim Ceyhan, tip carismatic, model, actor genial, cântăreț, compozitor, fotograf. Cum să acuzi un băiat atât de fermecător, complet, mai presus de toate, un bărbat foarte iubit și respectat, cum să-l acuzi că este narcisist, arogant, i-am adăugat pe ceilalți de nervi. Să-și facă treaba, suntem lăsați să fim mulțumiți de performanța lor. Yaman, continuați munca și vorbește. Să ne abținem să criticăm, fie și cu bună intenție, căci a răni pe cineva este ușor, iar a îndrepta este imposibil. Este bună critica chiar dacă este amară numai să fie dreaptă. Asta e o mare minciună, nu știu cum s-ar putea gândi cineva. În afară de asta e pura prostie, el depinde de Sila și ea nu depinde de el, fiecare dintre ei sunt doi oameni minunati, talentați și muncitori. Eu personal îl prefer pe Halil Ibrahim, dar de aceea nu subestimez că Sila este o actriță de succes și o persoană minunată. Fiecare zi poate avea propria opinie, dar nimeni nu are dreptul să insulte pe nimeni. O îmbrățișare mare și toate cele bune. Sila a jucat și în alte filme, nu numai în Emanet, a jucat în Jurământul care a avut succes, și în alt film, Nu plânge mama, și dacă a avut succes nu i-a dat nimeni nimic de gratis, a lucrat, a fost modesta, și s-a implicat mult în scenele care le subliniere a jucat, dar cine a fost să primească premiul, Caramel a spus nu, acum de ce nu au audiența, nu cred că este genul ăsta de persoană și este foarte urât să comentezi artiștii minunați la nivel personal. Nimeni nu este aproape de ei pentru a cunoaște calitățile caracterului lor. Nu înțeleg cum poți vorbi despre o persoană pe care o cunoaștem doar prin actorie, care este măiestrie, într-un mod atât de destructiv, din invidie. Pentru rău pur sau pentru alt motiv pe care nu-l cunosc. Cum poți face acele aprecieri disprețuitoare de la distanță? Pe de altă parte, suntem judecători pentru a judeca viețile altora cu ce drept? Să respectăm pentru a fi respectați, acea normă este de bază pentru a trăi în societate. Ceea ce pot să apreciez la Halil este o